Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou tutorial. Tutorialul acesta este despre cum să faceți setările la cum să se vadă HD cu Camtasia Studio 7. Îi dați la Product and Share. Adică prima dată luați orice video, orice, nu contează. Și film poate să fie. Stați să dau video convertite. Nu aici. Video Camtasia. Aici sunt două de-ale, nu trebuie astea. Îi dăm la fără să se dă pe răușit. Luăm orice video, nu contează. Dați la Product and Share. Nu, prima dată îl puneți aici la video. Îi dați să se vadă full screen, adică 1000, nu. Să găsesc unde e full screen, dar dacă nu găsiți full screen, îi dați 1280 pe 720, adică YouTube HD. Oricum nu contează chestia aia. Dați la Product and Share. Aici scrie HD. Dați să se vadă HD. Dați OK, Next, scrieți numele, de exemplu GTA San Andreas. Aici debifați asta, îi dați Finish și se randează. Voi nu-i dați X, așteptați să se randeze tot videoclipul. Voi, la videourile următoare, voi pune o melodie pe fundal. Spune cât am filmat. 2 minute și 29. Mai ca să deschis, las așa. Intrați în Mozilla Firefox. Adică nu uitați. Nu intrați. Doar vă arăt, adică intrați, da. Aici să scriu eu Google, ca să... Nu, scriu aici. Google. Îi dați Google. Așa. Aici scrieți Camtasia Studio 7. Nu, dați aia. Intrați pe Camtasia. Scuzați-mă pentru să dau microfonul mai în față. Dați full la Hot Files. Să văd dacă nu e ăsta. Ba da, ăsta e. Îi dați download, dați de exemplu GeoShare. S-a deschis altă pagină. Intrați pe pagină. Îi dați download, se încarcă. Nu știu dacă mai am descărcare aici, nu mai am. Și cam atâta. Am filmat, să filmăm 5 minute, lasă mai filmeze 5 minute, să vedem. Da, aici se încheie și tutorialul acesta. La revedere tuturor, pa! La revedere tuturor, pa!